eram în clasa a 1-a sau a 2-a și cred că inspirată din cărțile de copii pe care le citeam, am scris o poezie. Știu că erau foarte multe animale implicate, dar nu mai știu ce făceau. Și am sunat-o pe mama foarte entuziasmată să citesc poezia la telefon, ea era la lucru și s-a entuziasmat și ea atât de tare că m-a pus pe speaker și toate colegele ei de la lucru au ascultat poezia și când am văzut că poate să creeze niște reacții atât de mari, am zis ok, vreau să fac asta. Deci a fost foarte strong primul contact cu a scrie poezie. Cred că voiam să devin scriitoare. Cred că fix asta. Păi, ce mă ajută foarte mult e să îmi notez de cele mai multe ori pe telefon sau în carnețele, să-mi notez tot felul de idei sau fragmente din ce citesc sau ce aud și de asta mă ajută să-mi construiesc textele pornind de la fragmentele astea, pentru că cum vreau să discut și în masterclass, că nu trebuie să existe frica asta, foi albe, că de fapt tu poți să-ți construiești textele în timp și să se tot adune material și după aia aproape la e gata, adică doar trebuie să te joci un pic cu ordinea. Și mă folosesc foarte mult de asta. Asta e destul de complicat, adică mie îmi place să le păstrez destul de vii, în sensul că să tot revin la ele, dar în același timp intervine și problema asta când te oprești și la fel și cu un, nu știu, un volum, dacă vrei să publici, când pui stop volumului, dar mi se pare că e mai degrabă ceva, un fel de simț pe care îl dezvolți în timp și parcă la un moment dat pur și simplu simți că dacă încerci mai mult, mai degrabă îl strici. Adică am senzația asta de, da, că am ajuns la o formă care funcționează și după aia, dacă tot încerc să modific, simt că textul devine mai slab. Da, clar, am constant și ce mă ajută e să mă orientez spre poete, poezi, dar nu numai, adică nu doar din zona asta poeziei, în general să mă orientez spre lucrurile care mă pasionează, care mă inspiră foarte mult și cred că, de fapt, da, mai mult decât din poezie, din alte surse îmi iau inspirație, adică, de exemplu, din filme și anumite secvențe, mi se pare că nasc cumva niște versuri, deci practic să consum cât mai mult, asta zice, când ai un blocaj creativ și ce ziceam și mai devreme cu notițele pe care ți le faci și după aia pornești de la ele în loc să o iei de la zero. Și nu tocmai, adică în ultima vreme am început să fiu mai matinală și am observat că dimineața, când încă nu sunt stimulată de prea multe lucruri în timpul zilei, parcă atunci funcționează cel mai bine să scriu. Um, na, clasica combinație de cafea și țigară, din păcate, dar asta funcționează. Și ce mă mai ajută e să, când am o experiență care e încărcată emoțional, atunci mă pun să scriu, că știu sigur că o să iasă ceva. Mm, Păi, la început și asta încă a rămas într-o formă, dar totuși s-a modificat. Eram foarte tripată pe rimă, adică pentru mine și pentru că în școală și asta, na, e o problemă, că intri în contact doar cu un anumit tip de poezie. Și mi se pare că de-a lungul timpului am devenit mai conștientă de care sunt efectele pe care le creează rima și să mă joc un pic mai mult cu asta, adică să fie mai degrabă ceva subversiv, apropo de um,
de toate regulile astea ce țin de ritm și rimă și formă. Și mi se pare că atunci când le conștientizezi, poți să cumva să creezi contraste, adică, de exemplu, să ai rima care face un text să fie catchy sau ușor de memorat și să vii cu niște teme care sunt un pic mai complicate și atunci se creează contrastul ăsta interesant și am devenit mai conștientă de asta de lung timp. Și cred că am devenit în ultimii ani și mult mai conștientă social și politic. Adică, cred că mult timp găseam un fel de refugiu în poezie și erau teme mai degrabă abstracte, dar în ultima vreme au devenit atât de importante temele astea, adică apropo de ce se întâmplă în lumea înconjurătoare sau ce se întâmplă cu mine, cu experiența de a fi femeie sau... No. Și asta a devenit mult mai prezent în textele mele. Ce a fost foarte interesant să-mi amintesc e că mult timp eu încercam să scriu să nu se simtă genul persoanei care narează poeziile mele, pentru că aveam, adică trăiam cu judecata asta în mine, pe care am internalizat-o, că textele în care se simte naratoarea feminină, să zicem, sunt mai puțin relatable sau ceva. Adică pentru că atât de mult literatura e una de perspectivă masculină și pentru că neutru în română e de formă masculină, atunci nu voiam să se simtă prea mult în textele mele prezența feminină și acum când mă gândesc la asta, mi se pare complet SF că aveam chestia asta atât de băgată în mine și acum, adică e la polul opus, adică acum în orice ocazie am, adică mă așez foarte mult pe experiența feminină și mi se pare că sunt încurajată și de poetele care sunt acum foarte active în România și nu numai în România, dar se simte așa un fel de spirit de generație, aș zice, de tot mai multe poete care sunt foarte asumate și foarte puternice. Cred că în continuare există niște prejudecăți destul de mari care se simt în lumea literară, aș zice mai ales din partea poeților și scriitorilor și um, începând să participe la lecturi sau sau să public destul de mic, adică din liceu, am observat foarte mult perspectiva asta masculină de ai început și tu să scrii poezie, ești o fetiță micuță și drăguță care se joacă cu rima sau mai știu eu ce. Și era foarte greu să îmi păstrez credibilitatea în propriu. Și atunci mi se pare că statutul femeii poetă e unul destul de challenging și tricky, pentru că trebuie constant să îți amintești că, adică că nu există ochii ăștia ai bărbaților scriitori și nu numai, adică și celor din public care te percep în sfera asta de, nu știu, mai degrabă muză decât creatoare. Adică cred că asta e chestia principală, că femeile au fost atât de mult percepute ca muze și mult mai puțin ca creatoare, că asta e o luptă foarte acerbă când începi și tu să scrii ca femeie. Acum am o fază în care devorez tot ce a scris Clarice Lispector. Mi-am făcut ieri un tatuaj cu un titlu de ei, Agua Viva, deci aș recomanda cartea asta. Și da, da, adică îmi vine să nu mai recomand nimic altceva pentru că e pur și simplu prea tare și mă inspiră prea mult și o să rămân doar la asta. Super. Uh,
Poți vorbi de un poem preferat? Și care e acesta și ce îl face special pentru tine? O să trișez un pic și o să mă refer la un poem care e foarte lung, care e de fapt o întreagă carte, care se cheamă Autobiography of Red de Anne Carson și e foarte special pentru că e un personaj mitologic și care e de fapt un personaj negativ și spune povestea din perspectiva lui și personajul e și queer, deci e și perspectiva asta queer asupra mitologiei, care e o combinație foarte ofertantă și interesantă. Și Anne Carson, în general, adică cred că poeziile ei sunt în top, în general. Mm. Păi, cred că e greu să nu vreau să dau pe ăla pe care l-am primit, adică cred că e același în ambele cazuri. Că e foarte important să ai un fel de comparație cu propria persoană. Adică e foarte tentant când creezi în orice domeniu să te gândești foarte mult la cum o să fie primite creațiile tale, și unde te plasezi în scena în care creezi și lucrezi. Și nu mai știu cine mi-a spus, dar asta a fost un sfat pe care îl țin așa ca pe o comoară, că există un fel de comparație internă, tu cu, nu știu, cu ce ai vrea să devii sau cu potențialul în care crezi și că mai degrabă trebuie să te întorci întotdeauna la comparația asta și să în primul rând să dai seama dacă ție îți place ce faci și ce iese. Și mi se pare că odată ce ajungi în punctul ăsta, după aia devine mult mai relaxat contactul cu lumea și cu publicul și da, te simți mai puțin visat.